Pentru toate albinuțele hărnicuțe care sunt fan șnițel, astăzi am să vă spun toate micile mele secrete pentru acest preparat. Nu este deloc complicat, sunt doar câteva lucruri de care trebuie să țineți cont. Lista de ingrediente urmează chiar acum. Un piept de pui mare sau 2 mai mici, făină, pezmet, 150 de ml de lapte, 150 de ml de chefir, 9 g de sare, 2 ouă, ulei pentru prăjit și opțional condimente. În primul rând, porționăm pieptul de pui. Îndepărtăm bucățica aceasta mică de carne, adică inner fileul. Tăiem pieptul pe grosime. În funcție de cât este de mare, îl putem tăia o dată sau de 2 ori, așa cum este cazul meu. De data aceasta, nu voi face 2 bucăți de carne separate, ci le voi păstra așa cum sunt pentru a obține un șnițel mai mare. Deschidem și inner fileul ca pe o carte și astfel obținem un mini șnițel. Luăm fiecare felie de carne și o acoperim cu folie stretch. Pentru carnea de pui folosim întotdeauna partea plată a ciocanului de șnițele. Dacă folosim partea zimțată, rupem țesutul și pieptul se franjurează și nu vrem asta. Nu batem carnea la întâmplare pe toată suprafața, ci insistăm doar în părțile care sunt mai groase. Ceea ce vrem să facem este să uniformizăm grosimea. De asemenea, nu bateți carnea până devine foiță de hârtie, pentru că riscați să se usuce la prăjit. Procedăm idem pentru toată carnea. Transferăm toate bucățile într-un vas încăpător. Secretul pentru o carne suculentă și gustoasă constă într-o mixtură de lapte, chefir și sare. Am aici 300 de ml de lichid cu 9 g de sare. Practic este un fel de saramură cu o concentrație de aproximativ 3%, din care carnea își ia exact câtă sare îi trebuie, dar în același timp se frăgezește și devine suculentă. Dacă vreți, puteți adăuga și câteva condimente la alegerea voastră. Spre exemplu, 2 căței de usturoi striviți, piper sau câteva crenguțe de rozmarin puțin bătute ca să-și elibereze aroma. Amestecați, acoperiți și dați la rece cel puțin 6 ore sau mai bine peste noapte. După acest răstimp, scoatem carnea din marinadă și o zvântăm cu prosoape de hârtie. Pregătim ingredientele pentru pane, adică punem făina și pezmetul pe câte o farfurie, iar într-un castron încăpător spargem 2 ouă pe care le batem bine. Ba chiar este indicat să le mai subțiem cu o lingură-două de lapte sau apă. Eventual mai puteți adăuga un praf de sare și unul de piper. Carnea se dă mai întâi prin făină, apoi prin ou, și apoi prin pezmet. Șnițelul se poate prăji în ulei mult sau mai puțin. Dacă folosiți puțin ulei în tigaie, șnițelul va căpăta o culoare mai închisă și neuniformă. Prăjit în ulei abundent, va avea o culoare mai aurie și uniformă. Prăjiți la o temperatură medie, nu mare, nu grăbiți gătirea. Trebuie să știți însă că, indiferent cât ulei alegeți să folosiți, șnițelul în sine va absorbi aceeași cantitate de grăsime și va avea aceleași calorii. Diferența va fi doar de aspect. Dragilor, știu că mulți vreți să evitați prăjala, dar din păcate pentru șnițel nu am reușit să găsesc o rețetă la cuptor care să fie cu adevărat bună.
dar am să testez în continuare și când am să o găsesc, cu siguranță am să o public. Serviți cald cu garnitura preferată. Așa arată în secțiune. Carnea nu este foarte groasă sau prea subțire, dar este fragedă și foarte gustoasă. Poftă bună! Numai bine!